Vom prezenta momente legate de primele tentative de cucerire a Everestului, precum și secvențe din escaladările mai recente, din care nu vor lipsi o serie de evenimente triste petrecute pe acest vârf din Himalaya. Spre final sunt prezentate o serie de înregistrări de pe Everest, făcute de alpiniști chiar în momentul ascensiunii. În dimineața zilei de 6 iunie 1924, George Mallory, unul dintre cei mai mari alpiniști ai lumii, a pornit împreună cu însoțitorul său Sandy Irvine dintr-o tabără de pe versanții muntelui Everest și s-au îndreptat spre vârful acestuia. Veteran în 3 expediții britanice pe Everest, Mallory cunoștea cel mai înalt munte din lume mai bine decât orice alt alpinist la acea vreme. Acolo fusese aproape de moarte de 3 ori. 2 zile mai târziu, perechea a fost văzută de colegul alpinist Noel Odell ca 2 puncte negre mici care se mișcă pe o creastă la mii de metri deasupra lui și aproape de vârful Everest. Apoi ceața i-a acoperit. Mallory și Irvine n-au mai fost văzuți niciodată în viață. Marea Britanie spera să sărbătorească succesul expediției pe Everest, dar a fost în schimb cuprinsă de durere când vestea morții alpiniștilor a ajuns acasă. A fost prima și singura dată în istoria Marii Britanii când alpiniștii au fost atât de onorați. Pe muntele Everest, cel mai înalt de pe planetă, 8848 metri, în luna ianuarie temperaturile pot atinge minus 60 de grade, iar vântul ajunge și la 285 km pe oră. Everestul a fost cucerit pentru prima dată în 1953 de neozeelandezul Sir Edmund Hillary și de ghidul șerpaș Tenzing. Expediția bine organizată a fost lansată în primăvara lui 1953, iar până la jumătatea lunii mai a fost înființată o tabără din care să se facă pregătirile pentru cucerirea vârfului. După ce o altă pereche de alpiniști desemnată, dar care nu a reușit să ajungă pe vârf pe 27 mai, Hillary și Tenzing au pornit și ei pe 29 mai, astfel că până dimineața ei au reușit să ajungă pe vârf. Și-au dat mâna, Hillary a făcut poze, după care l-au căutat pe George Mallory, dar nu l-au găsit. După aproximativ 15 minute în care au stat pe vârf, Hillary și Tenzing și-au început coborârea. După 75 de ani, pe versantul nordic al Everestului, reputatul alpinist american Conrad Anker, parte a unei expediții special organizate pentru căutarea rămășițelor pământești ale lui Mallory și Irvine, au descoperit un cadavru la 700 metri sub vârf. Trupul, cu fața în jos, era mumificat și prezenta fracturi severe la picioare și la craniu. Cămașa avea cusut pe guler numele lui George Mallory și teste ADN ulterioare comparative cu cele ale descendenților săi au confirmat că trupul era acel al renumitului alpinist dispărut pe 8 iunie 1924. Cadavrul lui Irvine nu a fost descoperit niciodată, nici aparatul de fotografiat pe care Mallory îl luase cu el și care ar fi putut rezolva enigma ce o constituie cucerirea sau nu a vârfului. Datorită altitudinii sale extreme și a condițiilor meteorologice imprevizibile, escaladarea Everestului e o sarcină extremă. De-a lungul deceniilor, mai mulți alpiniști și-au pierdut viața, trupurile lor rămânând pe versanți înghețate.
Un alt caz emblematic este cel al lui Francie Arsenfiev, prima americancă care a urcat pe Everest fără oxigen suplimentar. În mod tragic, în 1998, ea și soțul ei au ajuns pe vârf, dar în timpul coborârii, Francie a fost implicată într-un accident. Soțul său a încercat să o salveze, dar în cele din urmă a trebuit să o abandoneze. Ani de zile, trupul său a rămas vizibil de-a lungul unui traseu popular până când a dispărut în cele din urmă în 2007. Many people were up there. What happened to them? My God! My God! Somebody's there! Somebody's there! No, I'm God! Shit! Some people there. Shit! Oh my God! Shit! Please help them! Somebody help them! No! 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 Hannelore Schmatz, născută în 1940, a fost un alpinist german și a patra femeie care a urcat pe vârful Everest. Ea se afla într-o expediție pe ruta de sud a Everestului cu soțul ei, Gerhard Schmatz, când a murit la altitudinea de 8300 de metri. Gerhard Schmatz a fost liderul expediției atunci în vârstă de 50 de ani. În aceeași expediție se afla și americanul Ray Gennett, care a murit și el în timp ce cobora de pe vârf. Epuizați de urcare, s-au oprit pentru a se odihni la 8300 metri, deși noaptea se apropia și în ciuda faptului că ghizii lor șerpași i-au îndemnat să nu se oprească. Hannelore s-a așezat și a spus șerpașului: "Apă, apă", după care a murit. Unul dintre ghizii șerpași a rămas cu corpul ei și, ca urmare, și-a pierdut majoritatea degetelor de la mâini și de la picioare. Ray Gennett a murit mai târziu, în aceeași noapte. Gerhard Schmatz, soțul lui Hannelore, și șerpașii au decis să-și continue coborârea. Trupul lui Gennett a dispărut în cele din urmă sub zăpadă, dar trupul lui Hannelore a rămas acolo unde a murit, pe munte
did it. Coming, inside. Inside. Inside is better. Oh, 10 wow. 10 भीतर जा 10 भीतर Inside. Okay. Esta es la cumbre del Everest. Esta es la cumbre, que chingado. Lo más alto del mundo. It's nothing like rappelling down your first mountain in Nepal at 18,000 feet. Mulți nu-și pot permite să recupereze cadavrele rudelor care au murit pe Everest. Chiar dacă au mijloace financiare, majoritatea companiilor private refuză să ajute la scoaterea cadavrelor din zona morții, deoarece e prea periculos și costisitor. În fiecare an există doar o fereastră de 15 zile în care alpiniștii pot urca și coborî de la 8000 metri, deoarece vânturile încetinesc în timpul tranziției dintre cicluri. În zona morții, viteza vântului depășește 100 km pe oră. Costurile finale de repatriere pot ajunge la $10.000, uneori în jur de $70.000. De aceea, peste 200 de cadavre zac pe muntele Everest. Corpurile sunt intacte din cauza temperaturilor extrem de reci, prin urmare nu se pot descompune. Majoritatea familiilor care și-au pierdut pe cei dragi au ținut slujbe de pomenire acasă și și-au lăsat rudele să odihnească pe munte.
Muntele Everest i-a atras pe mulți alpiniști să încerce să urce până la vârf în ciuda riscurilor. Pentru mulți dintre ei, Everestul e visul suprem. Costul urcării pe Everest poate fi în jur de 100.000 de euro. Depinde dacă ghidul este un șerpaș sau unul din Occident. Prețul mediu al urcării pe Everest pentru o persoană fără experiență este în jur de 65 până la 100.000 de dolari, spun specialiștii. Costul ar putea fi de până la 35.000 de dolari pentru o persoană cu experiență. Oh dear God. Tabăra de bază Everest din Nepal se află la 5364 metri, la poalele celui mai înalt vârf din lume, Muntele Everest. Timp de câteva luni, în fiecare an, acest loc se transformă într-un mic oraș cu corturi, pe măsură ce se umple cu grupuri de alpiniști care speră să ajungă pe cel mai faimos munte din lume. Everything is shaking. The whole ground is shaking. Do you hear that? The ground is shaking. What about if the ground opens up?